când se fac mari nu mai sunt la fel de moi, dar cum sunt? Eu vreau să sunt mai pufoase când sunt mari. Să facă ușor. Da, măcar se putem să mâncăm de la ele. Una cred că vrea să evadeze din asta și nu știe pe unde. Care e prima impresie cu puii de găină? Ce zici, ce părere ai de ei? E bine, sunt pufoși, drăgălași și rotunzi și... Rotunzi. Da. Hai, scoate geaca și să-i vedem pe unde. După ce se obișnuiesc un pic, îi luăm un pic să-i vedem. Încet, încet. Prinde-l să stea în picioare pe mânuța ta, da? Ia să vedem. Uite-i la sfăricel, să-i vedem culorile adevărate. Deci pe cine am denumit deocamdată? Eu testa un fir de... Pe unde e ăla? Încet, încet. Ăsta cred că e caramel. Acum că la altă lumină, ia să vedem. Nu, care are capul mai negru? Ăsta, tata. Ăsta de aici e caramel. Cu capul mai maro. Încet, încet. Ăsta ține ochiul închis. Păi îi bate soarele în ochi. Și iar l-a închis. Ce ai mai caramel? Uite-te și tu la camera. Cu gheara pe mine. Îți simți gheruța? Aici am văzut-o, dar pe partea cealaltă. Acum mă gândi la cu gheara. Ia mână, tata, că-i deranjezi. Nu-i nimica. E senzație faină când stai cu ele așa, pentru că sunt pufoase și teciugule și îți acoperă gura. Păi vezi să nu înghici. Și, da, și sunt frumoase. Mă bucur. De-aia îmi plăcea și mie să stau cu tine așa și încă îmi place. E o senzație foarte faină. Știu, dar cu asta că e o senzație mai faină. Nu, pentru tine, că tu n-ai experimentat senzația mea de ținut copil în brațe. Încet. Nu, tata, nu-l lua așa. Lasă-l încet. Lasă-l acolo. E pe nasul meu. Mai pot vorbi. Frumos? Da. Îi punem la loc? Tati. Îi mai ții puțin? Nu mai țin, că le place, uite. Deci astăzi au o zi, da? 28 martie. Să vedem. Sunt 2 zi, da. Sperăm să trăiască și să ne facă și ouțe și să ne bucurăm de ele și cele de noi. Sunt găini astea. Da. Pui cu ție ouătoare. Hai, faceți ou. Hai, unde e ou? Scoate ou. Uite ce nou. Aproape a reușit ăsta. Vreau să-i vadeze? Da. Și uite-l, Nicu, auzi. Deci ce avem, tati, aici? Ia explică-ne. Rațe și găini. Da? Care au venit primele? Găinile astea. Găinușele. Au și nume? Au, da, unul n-are. Da. Unul încă nu i-am găsit nume. Asta cred că e la fără. O să-i găsim și ele, da? Așa, și rățuștele abia au venit și seamănă bine între ele, nu putem să le deosebim. Dar le văd că se culcă la și ele. găini am văzut că caramelul ăsta cu capul negru, cu un V negru și cu încă unul ăsta, cred că. Așa, ceau. La ăștia mai cuminți, pufuleți, adică pămătuf cu ăsta care nu știu cum îl cheamă. Ăștia răi. Care răi, măi, tata? Sunt unii răi? Ăsta. Ăsta-i? Nu, ăsta e caramel. Păi da, caramel și cu unul din spate, cred că. Le dau ăștia mai cuminți, pămătuf și că unul, Da. le dau un cioc la ochi. Da, și cam da, măvesc în un ochi. pufuleț, așa mai zice, un pămătuf. Da, am văzut că are ochi închis și am dat cu ceva cremă. Da, ca să-i ajutăm, nu? Bine. Cei care ciugurile au ochi bine amândoi. Da, sunt bine, toți cam dau la ochi, dar ăsta văd că tot vine aici, îi place de noi. Da. Hai să-l vedem, ia.
Ce faci, măi, pufuleț mic? Ai grijă că ăștia sar mai bine. Pufuleț. Îmi place de el. Așa, hai, uite-te la prima. Nu e fata. Lasă un pic să vedem unde se duce. Unde te duci, mai, Luis? Cine? Le-ai zis Luis? Poate să fie și el la un nume. Știu. Da, cum i-am zis la ăsta? Telescop. Telescop. Se uită numai în sus și voia să-i vadeze. Și iată că a reușit. Dă-i drumul, ia vezi. Ticiugule de muci? Hai, ducem la frățiorile. Ei, vezi că te prinde de sprâncene. Place De gene. cu mine. Ce liniște e la găini față de... De primesc? Băbăcii, băbăcii, băbăcii. Trezirea. Băi, ce dormea el așa. Ce dormă în brațe la tăticul? Gata, dă-le drumul. Cât sunt? 4 din 4. 4 cu 4? Se zice 4 din 4. 4 plus 4 avem. Așa, măi, că bagă și tu de la găinușă de aici. Lasă-l, da. 4. Ce mai? 6. Vezi să nu cai. 7. 8. Gata. Bun, acum sunteți toți la mine. Vezi să nu cași pe ei. Băbați de rață, băbați de Ia lasă-i jos dacă vin când îi chem. Lasă-i acolo. Băbăcii, băbăcii, băbăcii. Haide, hai. Pui, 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 pui. Hai, băbăcii, băbăcii, băbăcii. Hai, băbăcii, băbăcii, băbăcii. Hai, frumoșilor, hai. Băbăcii, băbăcii, băbăcii. Ce faci, mai coleg? La tu. Ia uite, noul tomatov al Verin. El este caramel. Mamă, dar au consumat grâu. Am consumat găuri. Sunt moli.